Vreau să cânt, să visez și să râd, să nu uit să mă joc câteodată. Și atunci când în lume voi pleca, să nu uit să mă întorc acasă. Care trăiesc cu scrisul în parcuri. Să vă rog să dați în alegrii mai temperaturi facă. E toamnă iar și iar e sărbătoare, cu vreme zi de zi mai schimbătoare. Noiembrie târziu, privirea de popor, spre frunzele căzute, spre apă, în decor. După apusul zilei, când liniștea domnește, luceafărul apare și ploaia se oprește. Rămâne doar trăirea clipelor ce înseamnă emoția sfârșitului de toamnă. Bună seara, dragi invitați, profesori, părinți, elevi! Astăzi, 30 noiembrie 2018, în incinta Liceului Teoretic Trebizăuți, celebrăm feerica sărbătoare de toamnă, Balul Bobocilor 2018. Se spune că toamna se numără bobocii, adică fiecare își face o bilanță roadelor agonisite. Liceele numără elevii, roadelor părinților și dascălilor. Astăzi, în ultima zi de toamnă, este momentul cel mai prielnic să o facem și noi. Să vedem bobocei din anul acesta în Liceul Teoretic Trebizăuți. Ne așteaptă o seară spectaculoasă, plină de momente frumoase, lume și clipe emoționante, căci astăzi, în regatul nostru troiază buna dispoziție și spiritul adolescenței. Vă dorim o seară plină de voie bună, condusă de coșocar Dumitrița Și de grosul Vlad. Suntem bucuroși să vă salutăm. Mulți stimați oaspeți, balul se declară deschis. Credem că cele mai mari emoții le-au boboceii clasei 10. Suntem siguri că s-au adunat cei mai fantastici, adică boboceii prietenoși, talentați și creativi în adevăratul sens al cuvântului. Haideți să-i vedem. Invităm boboceii clasei 10. Dragi bobocei! Ia oprește-vă. Haide, vă rugăm, liniștiți-vă. Haideți să-i vedem. Invităm boboceii clasei 10. Dragi bobocei, vă așteptăm! Au dormit. Încercăm să-i trezim? Da! Vă rugăm prin aplauze pentru boboceii noștri. Bobocica Barba Valeria. Haideți microfoane, puneți, vă rog, microfonul ăla. Vai, oare unde am ajuns? Și ce meleag e acesta? Vai, ce de frumos e aici. Aici nu cumva e paradisul? Poate regal magic. Vai, în ce galaxii sunt
Atât de străin arată totul. Dar mie mi se pare că aici miroase a școală. Nu, aici miroase a liceu. Dar hai să căutăm. Poate bobocei care mai mai sunt pe aici. Hai. Unde sunt bobocei? De ce suntem la noi aici așa? E foarte straniu, nu? Ia priviți aici, ce înseamnă asta? Balul bobocilor. Ce? Un bal al bobocilor? Al nostru bal? Desigur! E balul nostru! Ne bucurăm să vă vedem aici! Bine ați venit! În ziua aceasta minunată, ce în viață e doar o dată, toți pe scenă frumușei, adevărați bobocei. Fetele ca trandafiri, iar flăcăi ca bujori, vor cânta și vor dansa vihoi, că e petrecere la noi. Păi, bobocii sunt frumoși, veseli, chipeși, arătoși, toți frumoși și toți la fel, niciun minus nu au de fel. Da, noi ai reprezentat frumos, dar să vedem ce vor face ei. Atenție! Bobocei își prezintă cartea de vizită. Am venit la 4 ace, că așa nouă ne place. Am venit odată în an, ca să fim the number one. Bună, Cristi mă numesc. Fetele mă și iubesc. Sunt drăguți și chiar glumeți, frumușel, dar și isteți. Salutare tuturor! Eu sunt mica Valerica. Mama îmi spune că-s frumoasă, dar sunt cam supărăcioasă. Stați, că mie îmi spune, într-o întreagă mare lume, Dumitrița Guralivă, minunată, dar naivă. Eu sunt marele erou și îmi zice Dan cel nou. M-am schimbat și sunt deștept, dar la foc nu mă deștept. Bună seara, bun găsit! Adeluța m-au numit. Multe știu și le doresc, adevărul eu primesc. Vă salut și vă zâmbesc. Eu, Crinuța mă numesc și cu voi eu rar vorbesc, dar din ce mă utesc. M-au numit ai mei părinți
Stanislav Voicomiț, nie fură greu, tace, sunt frumos, dar n-am ce face. Madalina Dulce Floare, vă salută cu onoare. Sunt modeste, liniștite și oneste și iubite. Vă salută moftorosul, sunt Olesicul frumosul, toate fetele mă plac, că cel mai frumos băiat. Poezii ne-ați recitat, ați cântat și ați dansat. Da, cum credeți? Merită să fie ei în rândurile liceienilor? Stați. Pentru aceasta trebuie să depuneți jurământul. Iar acum, puneți mâna la inimă și dați jurământul. Jurați că destonic veți purta numele de licean până la absolvirea liceului. Jurați că pe parcursul anilor de școală rămași o să fiți de acord în toate sau cel puțin parțial cu fericitele de clasă. Jurați că nu vor apărea urmele voastre pe covorul din cabinetul directorului, pentru că nu o să aibă pentru ce să vă invite acolo. Jurați că o să împărțiți ultima plăcintă cu colegul flământ. Jurați că înflăcărați să apărați adevărul, pentru că el există, nu pentru că el este al vostru. Jurați, fără glume, cu adevărat să vă iubiți patria, școala și să deveniți oameni destoinici. Acum, oferim cu drag directorul Liceului Teoretic Trebisăuți, doamnei Ladră Clădmila. Eu fără microfon mă aud. Dragi bobocei, dragi elevi, stimați părinți, oaspeți, e o sărbătoare frumoasă în această zi. Investim clasa 10-a în rândurile liceienilor. Anul acesta, voi venind în clasa a 10-a, deci de fapt a coincis cu o mare sărbătoare pentru instituția noastră, și anume 120 de ani de la înființarea școlii în satul Trebisăuți. La 1898, deci s-a înființat școala primară în sat și după 40 de ani a fost reorganizată în școală de 7 ani. Mai apoi în școală de 8 ani, la 1969 în școală medie și din 2006, deci școala medie a fost reorganizată în liceu. Și iată, voi sunteți a 12-a clasă, a 10-a, așa, care pe parcursul următorilor 3 ani o să absolviți liceul nostru și sunt sigură că toți o să luați bacul. Și să aude ceva, știu că nu te univă. Deci, vreau să vă propun următorul lucru. Știm noi că avem în școală un regulament de organizare și funcționare în instituții unde sunt stipulate obligațiile elevilor, cadrelor didactice și drepturile, bineînțeles. Și iată, eu vreau să vă propun astăzi să încheiem față de toți martorii aceștia care sunt un contact cu voi, așa, colectivul pedagogic pe de o parte și voi, clasa 10-a, pe de altă parte, ca pe parcursul acestor 3 ani să respectați și voi, și noi, colectivul pedagogic, întocmai acest regulament al liceului nostru, să îndeplinim foarte bine la justa valoare acțiunile și să ne respectăm reciproc drepturile care le avem. Și eu acest contract chiar și l-am scris, da? Și aici figurează numele și prenumele pedagogilor și a vostru și când o să vă munez imediat, deci carnetul ăsta de elev, aș vrea să semnați de pe jur, numai că nu avem un top la mână. Voi sunteți de acord? Da. Da, mai tare? Da. Sunteți de acord, da? Deci, puteți spuneți că nu, dar care sunt obligațiunile noastre, așa? Dar care sunt drepturile noastre? Voi tare bine le cunoașteți, fiindcă
deci nu odată la orele de clasă, vi s-au dus la cunoștință, nu odată vi s-au spus, așa? Ce? Citeți contractul? Eu v-am spus. Deci contract numărul 1, încheiat la 30 noiembrie 2018 în Liceul Peretre Trebisăuț. Colectivul pedagogic al Liceului Peretre Trebisăuț pe de o parte și colectivul clasei a 10 pe de altă parte încheie astăzi prezentul contract prin care ambele părți se obligă să-și îndeplinească obligațiunile conform regulamentului de organizare și funcționare liceului și să respecte reciproc drepturile fiecăreia din părți pe parcursul tuturor anilor de studii. Drept confirmare semnăm toți pedagogii care avem și Barbă Valeria, Cioclea Crina, Cojocaș Daniel, Pascal Olesic, Pavel Dumitrița, Roșca Stanislav, Rotaru Adela, Șlefac Mădălina, bobocii care sunt aici. Ce ziceți? Semnăm, da? Da. Deci până vom rămâna carnetul de licean, eu vreau să vă urez vouă ca pe parcursul acestui an, deci să apropie sesiunea de iarnă, parcursul tuturor anilor de studii, deci să aveți numai succese, să vă îndepliniți munca voastră principală, deci care este învățătura, să frecventați regulat școala și, bineînțeles, să vă organizați împreună cu colegii voștri odihna, viața școlară frumos și bine și interesant. Deci, iată, o să vă mânăm carnetele de elevi. Carnet de elevi se înmână Barbei Valeria. Barbă Valeria. Și semnează, te rog. Cioclea Crina. Cojuhar Daniel. Și cum ai zis tu ultimul vers? Când te-ai prezentat? Cum ai zis? Bravo. Pascal Olesic. Olesic, nu mai cred eu că tu ești chiar monstruos. Lasă, așa-i zis, așa? Pavel Dumitrița. Roșca Stanislav. Rotaru Adela. Litvinov Cristian. Șlepac Mădălina. Ce ești? Băi, de mine, nu scoate. Boboceilor, nu uitați că v-ați spus semnătura. Bine. Bine? Da. Da. Hai tare. Da. Hai. Ce să... Iar acum le propun în vârtelor înstărite ale liceului nostru drag să le pun în piept emblemele de licean.
Menirea unui profesor nu este să creeze elevii asemenea imaginii lui, ci să ajute elevii să își creeze propria lor imagine. Un proverb chinezesc spune, învățătorii îți deschid ușa, însă numai tu îți poți trece dincolo de ea. Dragi profesori, să le permitem acestor bobocei să vă bucure sufletele pentru munca asiduă pe care o depuneți zilnic. Un profesor e o lumină, un soare, cald și blând, un zâmbet ce ne protejează un drag dumnezeiesc și sfânt. Un profesor e ca o carte, cu fil aurită, depozitând oricând bune și dragoste nemărginită. Un suflet ce ne este departe, mereu chiar dacă nu... O amintire dulce și plăcută, trecut, prezent și viitor în parte. Croitori neobosiți, cu speranțe și vise, înalțați mănăstiri în pustiuri nescrise și turnați cu iubire fiecare copil, bunătate, căldură, în destinul frăcit. Adie anonimă, ia de roade bogate, peste ani cresc vezi din sămânță de carte și pe alte tărâmuri mult mai îndepărtate, recunoașteți blăstarii altoiți cu dreptate. Dascăl vrednici, purtați o menie curată, cu blândețe de mamă și povață de tată. Aveți mâini de frugari, aveți suflet de pâine și cruiți ca zidari neobosiți de milie de mâine. Și cu albul din floare, cu puteri de descântec, vă las dulce amintire, sufletul într-un cântec. Și din numele celor ce v-au scurs din lumină, rog divinul, mereu împliniți și etern să vă țină. Cu ce scop ne-am născut pe acest pământ? Ne-am născut să luminăm arzând, să învățăm a trăi, a iubi, orice clipă prețuim. De mici, părinții ne-au spus că doar prin muncă se ajunge sus. Să spunem mulțumesc celor ce ne ajută și ne iubesc. Mulțumim, vă spune vouă astăzi, dragii noștri profesori, pentru munca depusă vouă. Cu atâtea trăiri și emoții în clasa 1, am trage încet în clasă ca niște flori. Ne temeam, aveam obrajii luminii, să ne ținea de mână prima învățătoare. Ea ne-a îndrumat pe vieții drum, timp de 4 ani, cu multă iscusință, însă am ajuns la liceul de acum, cu a noastră potolită dorință. Un gând frumos pentru cei ce ne formează, vine Bobocica Barba Valeria. Excelența sa, profesorul. Excelența sa nu are cont în bancă, nu are vilă cu 20 de camere, nu are afaceri prospere prin țară. Excelența sa are riduri și firea albe, de la generațiile care sunt și de la cele care au fost. Excelența sa își mobilizează viața cu extemporale, teze, concursuri. Rareori se gândește la ultimul stricăt al modei. Desele preocupări sunt legate de programe, perfecționări, examene. De cele mai multe ori șlefuiește nestematele altora. Pentru ele vinde pe bani mărunți secundele copiilor lui. Excelența sa trudește viața întreagă la secera ascuțită a lumii, semănând pulberi de aur peste semințele ce stau să încolțească. Uneori, ochelarii îi se umplă de o rouă amară, când un fost elev ajuns ministru îi uită în anticamere ca pe un obiect decorativ. Alteori, zâmbet de rodie inundă sufletul când un străin în stradă își dă jos pălăria în fața lui. Bună ziua, domnule profesor, eu sunt elevul dumneavoastră. Excelența sa nu-și numără anii după buletină, ci după vârstă. Mereu acești care înflorește în bancă. Constată cu surprindere într-o zi că trebuie să iasă la pensie și nu înțelege
De ce inima lui cu 2 preinfarcte bate ca la 18 ani? Excelența sa, ca un pui de căprioară în bătaia puștii, nu știe că se aseamănă cu sfinții. El a dăruit, El se dăruiește. Cel de sus i-a grăzit loc înalt în izvorul luminii, loc plin de verdeață, de unde măria sa, dascălul, să poată priveghea și de dincolo pruncii sufletului său. Există multe bucurii în viață pe care le avem în suflet, anume dumneavoastră. Ne-ați luminat calea, învățându-ne să vedem lumea în culori. Anume, truda depusă de dumneavoastră a fost catalizatorul formării euului nostru. Pentru că sunteți pe acest pământ, pentru că ne îmbibați sufletele cu naturalețe, pentru că ne deschideți uși enigmatice uneori, pentru simplu lucru, că faceți parte din viața noastră. Vă mulțumim! Fie ca fiecare zi din viața voastră să vă fie binecuvântată acolo sus. Vă mulțumesc! În semn de recunoștință, boboceii clasei a 10-a vă duc în dar o melodie. Ușor zburător, răsfărit
astăzi. Te-am scris ca un vers, mi-am dorit să te învăț, ca să știi tot despre tine și să ascund într-un sărut în să plecăm undeva de ce nu ești Pentru voi astăzi o sărbătoare. Iar la sărbători se dăruiesc cadouri. Colegii din clasele a 11-a și a 12-a v-au pregătit cadouri, numele artistice. Invităm în scenă clasa a 11-a. Scumpii și dragii noștri bobocei, în această seară sunteți frumușei, pentru că vă sunteți de bucurie și vrem să vă încurajăm cu o poezie. În acești ani de liceu ce vor urma, profesorii mereu vă vor îndruma. Voi să-i ascultați, căci eu mă iubesc și cu tot și cu ce bine vă dorim. Să nu aveți teamă de nimic, nici chiar de teze, căci cunoștințele minte o să vă lumineze. Veți trece încrezător peste toate, dacă veți trăi acești ani în unitate. Fiți prieteni buni și ajutați-vă atunci când dați de greu, încurajați-vă. Nu renunțați să mergeți mai departe, chiar și atunci când vi se pare că prăbușești în toate. Noi, colegii voștri cei mai mari, vă dăm în sfat. Când temele minte v-a supraîncărcat, nu dați capul în jos și nu vă izolați, ci cu orice problemă, la noi vă adresați. Bobocei, voi puteți vă dați la perechi ca să vedeți dansul lor, că e pentru voi. Dați-vă încoace și mai la perechi, vă bați și în alta.
despre cei. Vă dorim ca pe parcursul acestui drum să aveți parte doar de împliniri. Să munciți asidu și să conștientizați cât de prețioasă este clipa, mai ales atunci când te dedici activităților școlare. Să știți că știm cum e când, uitându-ne în urmă, realizăm că parcă mai ieri eram și noi boboci, iar mâine vom păși în lumea mare. Deci, sfatul nostru este să vă trăiți fiecare clipă la maxim. Nu vă fie frică să fiți diferiți și să nu renunțați niciodată la aspirațiile voastre. Fiți harnici, dornici, de asemenea cunoștință și mereu optimiști. Bobăcelele din această seară au pregătit un dans modern. Le invităm în scenă. Provocando la salida del
scenă se invită clasa a 9. Gata și vă zicem și noi bună seara la toți. Ne face o deosebită plăcere să fim și noi prezenți, colectivul clasei a 9, ca oaspeți, la această frumoasă sărbătoare a înscrierii în rândurile liceenilor a colegilor noștri de clasa 10. Vă mulțumim pentru invitație, dragi bobocei, și vă dorim ca în drumul parcurs prin labirinturile cunoașterii, în anii de liceu, călăuză fidelă să vă fie mărie sa casei, care este un necesar izvor de înțelepciune. Și dacă misiunea noastră este de a învăța, de a acumula cunoștințe tainice, avem certitudinea că veți reuși, căci sunteți puternici. Iar în viață reușești numai cel care luptă și muncește. Vă dorim să fiți optimiști, să aveți parte în toți acești ani de liceu, de succese și multe împliniri. Să le treceți pe toate cu demnitate, cu mândrie, pentru părinți, pedagogi și pentru noi, colegii voștri mai mici, care așteptăm cu nerăbdare ca să ajungem și noi, cu mare majoritate, la al nostru bal al Bobocilor. Prieteni de mie,
vă demonstrăm că unui licenți stăpânicioși ne-am pregătit și temele pentru acasă. Vă invităm într-o călătorie imaginară în care vă vom prezenta câteva sketch-uri cu tematică actuală ce ținterează școlii și societatea noastră. La fiecare oră de dezvoltare personală, fosta oră de dirigenție, dirigintele își rezervează câteva minute pentru a discuta cu elevii problemele de disciplină. Vă propunem să vă imaginați o oră de dezvoltare personală. Deci, sketch-ul, minutul disciplinii. Bună ziua, dragi elevi! Bună ziua! Cristian, ce s-a întâmplat la lecție de limbă engleză? M-a întâlnit profesoara pe coridor și mi-a spus că ai copiat la evaluare. De ce ai făcut-o? Doamnă profesoară, eu nu copiez la ore, eu doar mă consult cu colegii. Crina, iar de ce ai dormit în timpul de biologie? Doamna profesoară, eu nu am dormit în timpul ori, eu doar reflectam. Dumitrița, iar tu de ce vorbești în timpul lecției? Doamna profesoară, nu vorbeam. Eu doar schimbam impresii. Stas, iar tu de ce îți distragi mereu atenția? Doamna profesoară studiază anatomia mușchiului. Daniel? Nu am înțeles. De ce chiulești de la lecții? Doamna profesoară, nu chiulez de la lecție, s-o solicitat în alte părți. Adela, iar tu de ce citești reviste în timpul orei? Doamna profesoară, eu nu citesc reviste, eu pur și simplu mă informez. Mădălina, iar tu de ce arunci cu creta? Doamnă profesoară, eu nu arunc cu crete, eu studiez legea gravitației. Și de ce râdeți într-una? Doamnă profesoară, nu râdem, noi suntem fericiți! În continuare, sketch-ul, rugăciune de seară a unui elev. Mai pe scurt, o situație foarte actuală în ziua de astăzi, un elev căruia nu prea îi place să învețe. Tata i-a amintit că trebuie să-și facă temele. Băi, ce faci tu acolo? Ți-ai făcut temele de astăzi? Până ești la școală! îngerașul meu, dă-mi vacanță tot mereu, fă din 2 un semestru, fă din mine un maestru. Și te rog, dacă se poate, spune rezultatele la mate. Și te rog încă ceva, anulează teza. Astăzi este la modă să fim în vizorul camerelor de luat vederi, al aparatelor de fotografiat. Mulți doresc să facă știri sau chiar să fie în topul știrilor. Vă propunem un reportaj cu elevii dintr-o școală. Bună ziua, dragi telespectatori! Astăzi ne-am propus să facem un reportaj pentru o școală, să vedem ce părere au elevii despre ea. Am invitat câțiva elevi. Să începem! Așteptăm. Salutare! Îmi poți
spune ce înțelegi prin cuvântul școală. Ce? Școală? Păi, casa groazei. Mulțumim pentru răspuns sincer. Ce este pentru tine cancelarea? Păi încep un pic. Secția de poliție. Și care este sala voastră de clasă? Cred că ajuns se spune în zona crepusculară, nu? Presupunem. Bune. Mi-ai putea caracteriza ora de matematică? Aș putea caracteriza prin două cuvinte. Misiune imposibilă. Salutare! Caracterizează prima pauză de luni dimineață. Păi, luni dimineața, întotdeauna este știrile plătele. Domnișoară, ce este pentru tine nota 3? O chestiune zilei. Și nota 10? Un fenomen paranormal. După părerea ta, cum ar arăta un elev scos la tablă? Ei, cum să vă spun, eu aș crede că ca un mort viu. Nu răspuns, vă mulțumim pentru răspunsuri sincere. Sunt elevi care consideră că nu vor avea nevoie să învețe la școală. Vă propunem să apreciem și noi cum ar fi o întâlnire dintr-un băiat și o domnișoară. Băiatul, fiind un fost elev care nu a învățat la școală, să vrea să o facă pe grădalul. Este o întâlnire. Alo, domnișoară. Eu sunt very complete. Deci, when I speak engleza, you risk to take my opinion. I know, ești englezoaică. But it isn't so important. Amorul meu for tine is very palpitant. Why? Stați liniștiți cum stați la recreație. Mulți elevi cunosc cele minciuna. O întrebuințăm zilnic la lecții. Să vedem cum ar arăta o lecție dacă am spune doar adevărul. Dragi elevi, de astăzi, lecțiile le vom face pe dreptate. Dragi elevi,
Acesta este un detector de minciuni. El reacționează cu un sunet strident la minciună. Deci, să-l conectăm. Ați pornit detectorul de minciuni. Deci, dragi elevi, Bună idee! Foarte bună, nu? Da? Pip! ce-a fost o minciună, nu? Nu e o idee bună. Deci, elevi, ați pregătit temele pentru acasă? Da! Desigur. Pip, pip! Clina. Clasa 10-a? Nu! Nu. Pip, pip! Bine să alți. 1! Pip! 2! Pip, pip! Deci, elevi, vreau să ascult argumentele de la voi. De ce nu ați pregătit temele? Am fost chemat la primărie. Pip! M-am simțit foarte rău. Pip! Păi, cum să vă spun? M-am trezit dimineață, mi-am pregătit de ore și brusc m-am părit cu capul de colțul piernii și am adormit. Când mă trezesc, iarăși seara. Pip, pip! Iarăși tu întârzi. Și de ce? Eu eram îndrăgostit. Îmi poți spune ți-ai făcut temele? Da, domnul profesor, toată noaptea am scris teme pentru acasă. Pip, pip! După cum vedeți, adevărul e adevăr. Și adevărul este ceva frumos. Iar tehnologiile trebuie utilizate rațional. Știm încotro mergi spre ce meleaguri noi, grăbit alergi, cum poți într-o zi să schimbi din oameni mari niște copii. Azi, împotritit, să
Anii de școală văd, se duc și ei. Ani de liceu, cu emoții la română, scumpii ani de liceu, când am mate dai de greu. Ani de liceu, când soare greu, până și te crezi legendar Prometeu. Ani de liceu, când se întâmplă o tragedie, fiindcă el a zărit la un film cu albăiat. Ani de liceu, împletit cu poezie tot ce ai, mai bun, mai curat. Ani de liceu, timp, nu fi hain, să mai fim licee, măcar puțin, nu goni grăbit, anii de școală ce ne-ai dăruit. Ani de liceu, cu prietenii de viață, scumpii ani de liceu, ține-i aminti mereu. Ani de liceu, enigmatic ca prefață la romanul ce e doar al meu. Ani de liceu, declarația mare ce ascuns, ca să poți încă o dată repeta. Ani de liceu, când o oră în an îți taie, când știi că te va asculta. Ani de liceu, emoții la română, scumpii ani de liceu, când la moarte dai de greu. Ani de liceu, cu poezie sau ce ai, mai bun, mai curat. Vom vom pregătit și niște concursuri interesante pentru toți invitații. Pentru a partica dispoziția, vă invităm să participați la câteva jocuri distractive. Jocul pentru invitați. Jocul Duci Licește. Fiecărui clipiu, fiecarei echipe, clasa 9, a 11-a, a 12-a, îi se vor adresa un set de întrebări la care vor fi nevoiți să răspundă. Deci, cine răspunde corect este câștigător. La toate, la setul de întrebări. Știi când un eschimos spune bună seara? Pare rău. Știi când un eschimos spune bună seara? Nu. Știi când un eschimos spune bună seara? Un eschimos spune bună seara când învață română. Când este duminica înaintea sâmbetei? Nu. Când este duminica înaintea sâmbetei? Când este duminica înaintea sâmbetei? Nu, corect. Duminica înaintea sâmbetei este doar un dicționar. În ce sticlă nu poți ține apă? În ce sticlă nu poți ține apă?
puțin apă. Corect. De ce ciocănătoarea are joc? Pentru că ce? Nu e corect. De ce ciocănătoarea are joc? De ce ciocănătoarea are joc? Ca să nu dea cu capul de copac. Ce învață un copil când merge la școală? Nu. Ce învață un copil când merge la școală? Da. Deci, ce putem întâlni o dată în minut, de 2 ori într-un moment și niciodată într-o 100 de ani? Ce putem întâlni o dată în minut, de 2 ori într-un moment și niciodată într-o 100 de ani? Cineva a spus. Foarte corect. Este răspunsul mai tare. Litera M. Ce poți ține fără să o atingi sau să-ți folosești mâinile? De că e ușor. Panelul. Ce poți ține fără să o atingi sau să-ți folosești mâinile? Da. Când este plin, zboară, iar când este gol, coboară. Spune răspunsul mai tare să audă și lumea din sală. Balonul. Ești într-o cameră, fără curent electric, și ai la dispoziție o lampă cu petrol, o lampă cu benzină și o lumânare. Ce aprins mai întâi? Eu știu. În ce an Crăciunul și Anul Nou pică în același an? În ce an Crăciunul și Anul Nou pică în același an? În fiecare an. Cum pui o girafă în frigider? Deschideți frigiderul, o puneți și închideți frigiderul.
Cum pui un elefant în frigider? Cum tot așa? Da. Scoți girafa, pui elefantul. Vă mulțumim! Primul participant privește o imagine, ceilalți au întors. Primul participant, rog să se întoarcă. Știu. Voi nu. Participantul trebuie să repete ceea ce reprezintă imaginea celui de-al doilea participant, iar al doilea repetă celul de-al treilea. Participantul 3 merge la stângul de alături și alege o imagine corespunzătoare. Nu trebuie să spui, trebuie doar să arăți. Arată. Nu vorbiți. Nu-i spune arată. Treci. Da. Dar voi dați-vă în față timp și arată, că noi nu mediem. Aparte, chip și alta, și la unul și la altul, uită și lumea nu înțelege. Zău că nu înțelegi. Nu te fac. Exact ca șefa Bogdană, cum e cu ăla. Corect. Iar acum, hai să auzim ce gândesc oaspeții noștri.
Давай, Вова! Hai, puneți muzică! Invităm 3 fete și 3 băieți. Doritori? Suzana, hai 3 fete și 3 băieți. Așa, fiecare echipă din pătratul acesta trebuie să treacă în pătratul următor și apoi la final ajunge doar una. Deci, dacă e atât de simplu, treceți cu picioarele legate. Hai cu cei mai repede!
Mergem. 1, 2, 3. Mergem. Deci au câștigat toți. Ambii odată au ajuns. Pentru concursurile pregătite. De astăzi sunteți membrii familiei Liceului Teoretic Trebisăuți. Depinde doar de voi cum vă veți trebui destinul de licean. Ar fi minunat dacă această serată să fie pentru fiecare din voi o treaptă spre maturitate, seriozitate și responsabilitate. Stimați invitați, vă mulțumim pentru prezență și susținere. Serata de astăzi ia sfârșit. De ce? Nu vă pregătiți? Atunci să continuăm. Le propunem o provocare bobocilor. Nu ne-a demonstrat competența în arta dansului popular. Ce spuneți, dragi boboceni? Acceptați provocarea? Putem nu trebuie, da. Trebuie.